Bună dimineața! Din acest moment este oficial. Până acum am trecut de la știri pe surse la breaking news-uri. În acest moment este oficial. Cele două partide au constituit o alianță electorală. Am făcut o alianță electorală la fel cum am construit și o coaliție de guvernare. Nu am făcut-o nici pentru Partidul Social Democrat, nu am făcut-o nici pentru Partidul Național Liberal. Am reușit împreună să depășim toate discuțiile interne și să arătăm și în interiorul partidelor, dar mai ales să arătăm românilor că avem maturitatea politică de a lua o decizie nu pentru noi, o decizie pentru stabilitate, o decizie pentru dezvoltare, într-un moment în care România nu-și permite să piardă vreo investiție, vreun ban european și vreo coerență când vorbim de aderarea integrală la spațiul Schengen și terestru, când vorbim de eliminarea vizelor pentru Statele Unite și, în ultimul rând, când vorbim de aderarea la OECD. Acestea sunt proiectele mari pentru care, de fapt, am creat această alianță electorală și după ce românii vor decide prin vot, pentru că întotdeauna românii au dreptate, vom vedea după data de 10 iunie deciziile ulterioare politice. Din punctul meu de vedere, atât eu cât și domnul președinte Nicolae Ciucă am făcut ceea ce este corect pentru România și pentru români. Și am dat dovadă de maturitate politică și cred că am depășit momentul în care România trebuie să trăiască, mai ales în timpul campaniilor electorale, în circ, scandal și întotdeauna să folosim și să împingem românii de a vota contra. Este un moment în care noi venim cu o ofertă, venim cu o ofertă administrativă pentru capitala României, o capitală europeană, vorbim cu o ofertă europeană pentru alegerile europarlamentare, vorbim cu o ofertă de stabilitate, de construcție și nu mai îndemnăm românii să voteze contra unui partid sau altui partid. Intrăm în cu totul și cu totul altă logică electorală. Vă mulțumesc! Mihai Rareș! Mihai și Rareș, ia! Amândoi! Imediat vă răspundem la întrebări! Vă rugăm! Vă răspundem la toate întrebările! Eu sunt foarte încrezător în bunul simț al românilor, în faptul că vor înțelege ce înseamnă vot util pentru România. Este o construcție amplă, noi sperăm să funcționeze foarte mulți ani și această echipă mixtă între cele două partide democrate, democratice, importante din România, să fie oglinda activității guvernamentale, unde lucrurile funcționează de aproape 2 ani, ne facem spre 3 ani de acum, în așa măsură încât tot ce înseamnă program guvernamental să-și regăsească susținerea în activitatea acestei echipe de la Parlament, iar deciziile importante la nivel de Uniune Europeană, de Comisie, de Consiliu, să poată fi influențate și adaptate la realitatea și necesitățile românești. Mulțumesc anticipat pentru încredere celor doi președinți ai Alianței, colegilor, în numele echipei comune și vă asigur de toată disponibilitatea pentru orice întrebare și orice solicitare, atât pe cursul campaniei, cât și apoi reprezentând România în Parlamentul European. Mulțumesc! Bună ziua, domnule președinte Nicolae Ciucă, domnule președinte Marcel Ciolacu, dragi colegi, distinși reprezentanți ai presei, dragi români, Europa are nevoie de România, România are nevoie de Europa. Pentru Europa sunt vremuri extrem de dificile. Din nou, la fel ca în anii 30,
extremismul și arată colții, iar noi, marile familii europene, reprezentate aici în România de Partidul Național Liberal și Partidul Social Democrat, adică IPP și SND, trebuie să fie cele care să dea viitoarea majoritate a Parlamentului European pentru stabilitate și pentru dezvoltare. În plus, face ce se întâmplă în interior, pentru 420 de milioane de cetățeni europeni, avem un război crunt la graniță, un război mult prea aproape de România. Atunci când s-a constituit această alianță, stabilitatea a fost cuvântul de bază, acum stabilitatea și dezvoltarea sunt cuvintele care cu siguranță vor, sperăm, să le dea încredere românilor și aceștia să ne acorde într-un număr cât mai mare votul, pentru că această echipă aflată în spatele nostru este cea mai reprezentativă pentru România, având oameni extrem, extrem de buni pentru a se bate pentru România, pentru o Românie cu capul sus, pentru o Românie care să se afirme într-o Europa extrem de puternică. Sunt absolut convins că lista comună va putea la Strasburg și Bruxelles să negocieze poziții cheie pentru România, să conteze și fiecare vot care va fi de aici înainte, pentru orice rezoluție, pentru orice directivă, pentru orice propunere, să fie negociată exclusiv cu ajutorul românilor prezenți acolo, pe lista comună PNL-PSD, care să asigure acea majoritate necesară. Vreau să le mulțumesc reprezentanților celor două partide pentru numărul uriaș de semnături, 1,7 milioane de semnături. Mulțumesc activiștilor PNL și PSD, celor aproape 700.000 de membri și de asemenea românilor care ne-au acordat acest vot. Nu în ultimul rând, celor din Biroul Electoral Central, care în ultimele ore, în ultimele trei zile au procesat aceste date și avem nevoie de echidistanța și de echilibrul lor. Vă mulțumim pentru încredere și aveți toată încrederea că nu vom abandona niciodată dezideratul României de a fi între primele națiuni ale Europei. Cu bunul Dumnezeu înainte, Doamne ajută! Bună dimineața, Marius Gârlașiu, observator Antena 1. Întrebarea mea este pentru ambii lideri ai coaliției, atât pentru domnul Nicolae Ciucă, cât și pentru domnul Marcel Ciolacu. Domnilor, am văzut în această dimineață o întoarcere simbolică a celor două partide la fostul sediu al Uniunii Social-Liberale. Întrebarea mea este dacă această alianță electorală pe care o vedem astăzi este primul pas către o nouă Uniune Social-Liberală care să susțină un candidat comun la alegerile prezidențiale și eventual liste comune la alegerile pentru Senat și Camera Deputaților și în același timp dacă analizați în coaliție scenariul în care cele două partide să-și împartă funcțiile de putere, de exemplu un scenariu în care domnul Marcel Ciolacu să fie candidatul comun pentru alegerile prezidențiale, domnul Nicolae Ciucă să aibă garantată funcția de prim-ministru după alegeri. Sau invers. Sau invers. Da. Marius, nu s-a modificat nimic de când am discutat și am răspuns la această întrebare. Ea vine de fiecare dată când avem aceste conferințe de presă. Am fost la acel sediu pentru că era singurul sediu liber. Și în momentul de față, împreună, l-ați auzit și pe domnul Marcel Ciolacu, așteptăm să vedem care va fi decizia și votul de încredere pe care îl vom primi de la români. Ulterior, după 10 iunie, vom lua o decizie. Acum, în sediul de lângă Arcul de Triumf, funcționează alianța electorală pentru alegerile europarlamentare. Am făcut o coaliție pentru guvernare într-un moment dificil a României și pot să-mi permit și de această dată să spun că avem un guvern funcțional, un guvern fără scandaluri, un guvern unde, indiferent de la ce partid suntem, ne simțim o echipă, funcționăm la parametrii necesari de a face parte dintr-un guvern. Și, la fel cum am spus și mai devreme, cel mai important lucru este votul românilor. După votul românilor, vom vedea dacă această alianță electorală se va transforma într-o alianță politică. Cu certitudine, pe data de 10 iunie, vom avea o ședință de coaliție. Bună ziua, Marius Vulpe de la Euronews România.
O întrebare pentru ambii lideri de partid. Nu pot să nu remarc, în primul rând, faptul că pe această listă de eligibili, 20 de candidați, înțelegem că acesta e și obiectivul, 20 de mandate, dacă se poate și chiar și mai mult, există o reprezentare minoră a femeilor pe această listă eligibilă. Sunt doar 4 doamne din 20 de candidați eligibili, în condițiile în care există recomandări din partea oficialilor europeni să creștem această reprezentare a femeilor pe astfel de mandate. De ce s-a ajuns la această situație și ce soluții puteți să aveți, de exemplu, pentru ca la alegerile parlamentare să avem o reprezentare de 30-40%, așa cum există și media la nivelul statelor Uniunii Europene? De fiecare dată s-a discutat acest subiect și problema egalității de gen pentru listele europarlamentare, pentru listele parlamentare, de ce nu pentru ceea ce înseamnă candidații la alegerile locale. Așa cum spuneam, s-a discutat de un anumit prag, să ajungem la 30%, a fost angajament discutat de către fiecare dintre noi. Am reușit pentru prima dată să realizăm acest obiectiv în guvernul actual. Ceea ce s-a petrecut la listele pe care le-ați văzut, este clar că față de data trecută avem o creștere. Creșterea nu este cea pe care n-am dorit-o și am fi vrut să avem acea reprezentare a doamnelor sau domnișoarelor pe lista alegerilor europarlamentare. S-a făcut un pas înainte. Acestea au fost propunerile venite de la fiecare filială. De la filială s-a ajuns la regiune și, în final, lista este cea pe care o vedem cu toții. Am reușit să venim fiecare partid cu câte două doamne pe locurile eligibile. Am avut la un moment dat un guvern fără nicio doamnă. Pe urmă am făcut această coaliție de guvernare și am avut o singură doamnă. După ce am făcut noi rotația de prim-ministri, a venit și Partidul Social-Democrat cu mai multe doamne în guvernul României. Cu alte cuvinte, de fiecare dată ne-am completat unii pe alții. Același lucru l-am făcut și acum la lista de europarlamentare. Eu ce angajament mi-am luat în fața socialdemocraților europeni, am îndeplinit și lista are în acest moment o eligibilitate de doamne de 30%. La parlamentare o să mențin și noi avem acest lucru trecut și în statutul partidului, minimum 30% vor fi doamne pe listele de... Domnule președinte, iertați-mă, dar procentual 4 din 20 înseamnă 20%, nu 30%. Depinde unde ați stabilit dumneavoastră targetul. Avem targete diferite. Targetul a fost anunțat la 20. Eu nu am anunțat niciun target și am fost foarte atent și sunt de obicei atent la declarațiile domnului președinte Nicolae Ciurcă și n-am auzit nici pe dânsul anunțând vreun target. Bun, o întrebare pentru coordonatorii, șefii de campanie, dacă îmi permiteți. Este și o provocare pentru organizarea acestei campanii, pentru că avem alegeri comasate. Cum vor reuși activiștii celor două partide, pe de o parte, să facă echipă, campanie, să susțină această listă comună de eurocandidați și, în același timp, cum vor reuși să facă campanie ca adversari pentru funcțiile din administrațiile publice locale, pentru că există în momentul de față o serie de diferente, sunt acuzații reciproce de racolor de primari, sunt diferente legate de unele candidaturi la locale și, dacă îmi permite și o întrebare personală, că tot ați ales acel sediu al USL, atunci mi-aduc aminte că șefii de campanie și nu numai s-au îmbrăcat, au făcut schimb de veste de campanie. Vom vedea și așa ceva în timpul acestei campanii? Vor fi vestele schimbate între cei doi șefi de campanie? Încep eu, nu cred că, ultima întrebare, nu cred că putem, fiindcă nu ne ajută dimensiunile. S-ar putea pe unii dintre noi să-i strângă, lați să le fie lagi. La mine pare palton. Da, dar
Am să rămânem, o să, cu permisiunea noastră, să rămânem așa fiecare cu geaca lui, dar să mergem împreună când le purtăm. Este evident că nu putem să spunem că s-au armonizat toate problemele în toată țara instantaneu. Lucrurile încep să funcționeze. În fiecare zi apar conflicte mai puține. După ce vor rămâne listele definitive, vor fi și mai puține, inclusiv depunerea celor de la locale. După cum vedeți, sunt aici echipe și de la PSD și de la PNL, sunt intercalate și n-am văzut pe nimeni bătându-se, nici măcar uitându-se urât. Lucrurile vor funcționa în normalitate. Poate chiar dacă le forțam, ca opinie personală, nu cred că ieșeau atât de bine. Vor intra în firesc, se vor vedea rezultatele, suntem la guvernare, n-am vorbit totdeauna, hai să spunem, la unison, mai ales la început, lucrurile încep să funcționeze. Sunt optimist în acest sens. Da, sigur că este extrem de important că românii, vedem în cercetările sociologice, în focus grupuri, înțeleg momentul pentru România. Un moment complicat din punct de vedere geopolitic, geostrategic și un moment, pe altă parte, de foarte bun augur dacă ne uităm la investiții, dacă ne uităm la fondurile europene. În România au intrat peste 93 de miliarde de euro și am plătit contribuție sub 26 de miliarde, deci plusul este evident, toți au intrat în dezvoltarea României. De asemenea, avem un război care, din păcate, nu doar că nu s-a stopat, nu doar că s-a încheiat, ci creează noi frisoane. Sunt absolut convins că cei care au privit din 90 politica românească sau au intrat în politica românească înțeleg acest moment și înțeleg de ce cele două mari partide și-au unit în acest moment într-o alianță pentru a avea o forță crescută la nivel european. Sigur, sunt 3241 de unități administrativ-teritoriale în România, iar cele două partide prezintă liste în peste 3000 dintre ele, liste separate, candidați separați. Dar după 34 de ani a venit momentul unor bătălii a ideilor, a proiectelor de dezvoltare și a oamenilor destoinici pentru fiecare comunitate. Nu cred că bătăliile doar de dragul bătăliei mai pot să continue, deoarece dezideratele sunt mai mari decât bătăliile interne. Iar legat de traseism, sigur că este unul dintre marile racile ale democrației românești, dar trebuie să știți că sunt sub 100 de primari din cei 3240 care s-au mișcat într-o parte sau alta, mai precis, cred că undeva la 84 până azi dimineață, dacă nu fi plecat unul în ultima oră, care au plecat fie spre PSD, fie de la PSD spre PNL sau de la partidele mici, care sigur nu vor intra în guvernare, spre cele două mari partide. Deci sunt convins că românii și liderii PNL și PSD vor avea maturitatea pentru a se gândi în primul rând la țară și abia apoi la orgoliu personal. Cristina Corpaș de la Gândul pentru domnul Ciolacu și domnul Ciucă. Domnule Ciolacu, ați afirmat că nu veți mai îndemna membrii de partid sau să voteze împotriva unui partid sau altul. O continuare a întrebării colegului meu, Marius Vulpe. Ce mesaj aveți pentru cei care nu vor fi de acord cu alianță? Cred că e greșeala mea. M-am exprimat eu greșit și îmi cer scuze pentru acest lucru. Cred că după 30 de ani de democrație, mai ales după ce atât eu cât și domnul Nicolae Ciucă am dat dovadă de maturitate politică, România a intrat într-o democrație consolidată. Și am vrut să spun foarte clar că e cazul să depășim și campaniile electorale în care ne învrăjbim între noi români, care prioritar era votul negativ. De această dată am hotărât să venim cu un proiect electoral și pentru capitala României și pentru Parlamentul Europei. Dacă românii vor decide aceasta este calea, atunci vom veni și cu un proiect politic pentru țară, pentru România și pentru români. Am adus împreună stabilitate în România. Și vedem ce înseamnă stabilitatea în România. Niciodată, dar niciodată în istoria post-decembristă nu au fost atâtea investiții, atâtea șantiere, indiferent de regiunile de dezvoltare. E o dezvoltare uniformă. Mă uitam numai la educație, cele 28 de centre
regionale pentru învățământ dual, la spitale. De 30 de ani politicienii vin în fața românilor și promit lucruri. În acest moment, aceste lucruri se întâmplă. Sunt în construcție. La Craiova, Olguța Vasilescu o să bage excavatorul în primul spital regional în această lună. Vor fi lucruri pe care le putem atinge, le putem vedea. Vedem autostrada Moldovei, unde am fost cu domnul președinte. Am fost la Oradea, unde s-a și deschis drum. Astăzi merg pe centura Bârladului. În toată țara este un obiectiv prioritar. Cu alte cuvinte, am venit cu alianța electorală de construcție, nu de învrăjbire între noi. România e momentul să depășească acea eternă învrăjbire, acel etern circ electoral. Da. Mesajul este către cetățenii României și am foarte mare încredere în puterea de înțelegere a oamenilor și chestiunea aceasta o afirm ca urmare a discuțiilor pe care le avem de fiecare dată când ne vedem cu oamenii pe stradă sau cu diverse ocazii fără să fie de niciun fel formalizate. Deci încrederea ca cetățenii români să nu se lase păcăliți de mesajele populiste și mesajele care practic nu spun nimic decât au o abordare de dezbinare în loc să fie una care să ne solidarizeze și să ne țină mai uniți în astfel de vremuri, în care, dincolo de contextul de securitate, care este din ce în ce mai sensibil și care generează o serie întreagă de analize și de perspective pentru a putea să fim în măsură să-i facem față, este nevoie de partea aceasta de a vedea ceea ce s-a făcut real, de ceea ce urmează să se facă pe obiectivele care au fost angajate și sunt în momentul de față în derulare și pe ceea ce reprezintă o structură, o construcție politică stabilă care, iată, a putut să genereze dezvoltare și a putut să își asume responsabilitatea a tot ceea ce se construiește nou în România. Și se construiește în toate domeniile, în toate județele, putem să vedem întâmplându-se lucruri foarte bune în toate comunele. Doar un singur exemplu bazat pe cifre, s-a reușit ca în România de la 30% de comune care aveau apă și canal și asfalt, în momentul de față s-a ajuns la 62 de comune care au reușit să îmbunătățească viața oamenilor din mediul rural în țara noastră. Bună ziua, Ema Stoica, Digi24. Domnule Ciolacu, domnule Ciucă, vorbim și spuneți mereu că veți decide dacă mergeți împreună și la celelalte alegeri după europarlamentare. Dacă nu aveți 50% din scorul poporului, o să mai vedeți împreună, o să mai vedem împreună cele două partide după? Așteptăm să vedem care va fi scorul și după ce vom avea aceste cifre, vom lua o decizie. Chiar dacă nu este jumătate, adică o alianță până la urmă ar trebui să aducă stabilitate, nu? Ați văzut că niciunul dintre noi doi nu ne-am exprimat pe acest lucru. Haideți să vedem ce spun românii. Și dacă îmi permiteți, domnule Tudose, domnule Rareș Bogdan, pentru că ați fost de-a lungul timpului protagoniștii, poate celor mai colorate replici, în contradictoriu unul cu celălalt, domnule Rareș Bogdan, ce v-a determinat să deschideți ușile primarilor PSD? Că spuneați în 2019 că trebuie înferecate ușile. Și domnule Tudose, cum este să stați pe afiș de campanie cu un domn despre care spuneați că poartă chiloții peste pantaloni? De-a lungul după cum vedeți, nu-i mai are. De-a lungul timpului, în campaniile electorale sau în spațiu public, când am activat în zona mass media,
S-au spus multe lucruri, am spus lucruri, dar cred că interesul României trebuie să primeze și momentul actual pentru România este esențial pentru cum vor trăi copiii mei și ai dumneavoastră într-o Românie puternică și valorizată la nivel european. Sigur că au fost replici, nimeni nu le-a uitat. Important este să treci peste aceste lucruri și să mergi înainte gândindu-te la interesul mare, interesul țării tale și interesul partidelor tale și al comunităților pe care primarii vor să le dezvolte. Faptul că au trecut dintr-o parte în alta, la sfârșit de mandat, mandatul imperativ, la sfârșitul mandatului unui primar sau înainte cu câteva luni, un om care până la o vârstă este socialist și consideră că liberalismul e cel care reprezintă sau până la o anumită vârstă este liberal și consideră că trebuie să treacă la socialism, nu poate fi oprit. Fiecare se maturizează mai devreme sau mai târziu. Cred că important este să vedem ce fac acei oameni pentru comunități, cum îi evaluează cetățenii și mai ales cum reușesc să implementeze banii europeni pe care ani în șir România n-a reușit să-i valorizeze. Iată că acum ajungem la peste 90% absorbție de fonduri europene. Am fost la 9% timp de 5 ani, doamna Stoica. 5 ani de zile, în primii 5 ani, am avut 9% absorbție. Acum, în sfârșit, am depășit 90% absorbție, iar pentru prima dată această alianță a reușit să depășească pragul de 50% absorție. Aștept momentul în care contractăm bani, la fel ca Polonia sau Grecia, adică supracontractare, 105-107 din exercițiu viitor, pentru că banii trebuie să ajungă pentru a crește calitatea vieții românilor. Da. Da, vom lucra împreună, fiindcă eu sunt convins, stimată doamnă, stimați colegi, că nici domnul Rareș Bogdan nu va rata nicio ocazie, dar cu umor, că noi nu ne-am jignit până la urmă. E o figură de stil cu Superman. Apreciat-o chiar și domnul Rareș Bogdan, m-a sunat după aia și a zis, bă, genială, să văd cum scap de ea acum. Și așa este, da? Rareș. Da? Am mai spus-o, e apanajul nostru, suntem și prieteni, am lucrat împreună, ne-am și taxat când am avut impresia că am greșit, fiindcă nu e așa, Uniunea s-a făcut astăzi, practic, s-a oficializat, ne-am armonizat, dacă unul dintre noi o să creadă că celălalt, hai să spunem că nu respectă drumul drept indicat de partide, de lideri și mai departe, îl va taxa pe celălalt, eu sunt convins de asta și face parte din farmecul vieții. Dar e o critică constructivă. Dar după cum vedeți, e îmbrăcat în costum regulamentar. Nu schimbă gecile, nu schimbă nici pantaloni. Da, nu schimbăm nici gecile. Bună ziua, Alexandra Alexandrescu de La Realitatea. Domnule Ciucă, domnule Ciolacu, spunea zilele trecute președintele Klaus Iohannis că există măsuri economice mai bune decât cele care au fost luate deja de guvern, dar care nu se pot lua în an electoral. Să înțelegem că nu se iau măsurile corecte în momentul de față de teamă să nu pierdeți voturile românilor? Nu știu despre ce este vorba. Cred că cel mai bine întrebați pe domnul președinte. Este o declarație făcută de domnul... E declarația domnului președinte. Bun, dar în momentul de față, se iau măsurile economice bine, corecte, indiferent de dacă ne uităm la cifre, dacă ne uităm la cifre, da. Și cu adevărat trebuie făcut acest transfer către nivelul de trai al românilor, care a fost afectat de o inflație foarte mare. Avem un trend de descreștere a inflației, mai mult ca sigur în sfârșitul anului, pe septembrie, vom intra cu o inflație de sub 5%. Se va cunoaște imediat în nivelul de trai. Am continuat și la energie, am plafonat prețurile la alimentele de bază, o să venim mai mult ca sigur cu o plafonare de adaus la produsele românești. Este o luptă continuă într-o perioadă foarte încărcată. Așa cum spunea și domnul Rareș Bogdan, avem un război la frontieră. Avem cea mai lungă frontieră cu Ucraina din Europa. Au trecut prima emoție a fost la materialele de construcții, porma a fost emoția pe alimente, emoția pe energie. Toate aceste lucruri au început să stabilizeze. Ce vă pot întreba și eu pe dumneavoastră, dacă n-am fi avut această coaliție, dacă n-am fi dat dovadă de maturitate politică și am fi căutat în continuare să ne învrăjbim unii împotriva altora, unde am fi fost acum? Eu aș vrea să adaug... Scuze. Numai în ianuarie am avut investiții directe de 600 de milioane. Ceea ce vreau să adaug este
faptul că începând cu 2022, măsurile economice ale guvernului au fost îndreptate spre a sprijini populația care se confrunta cu efectele acestor crize, criza energetică, criza prețurilor generate de inflație. Iată, sunt perspective ca inflația să scadă, ceea ce înseamnă că poate să crească puterea de cumpărare a cetățenilor. Sunt convins că vor mai fi astfel de situații care vor genera măsuri și decizii la nivel guvernamental punctual. Important este ca prin aceste decizii să nu afectăm elementele de macroeconomie, structura macroeconomică, ci viceversa, să facem în așa fel încât să putem să consolidăm toate elementele de stabilitate macroeconomică, să continuăm să investim. Măsurile economice din perspectiva tuturor analizelor trebuie să se îndrepte către investiții și către atragerea sectorului de business pentru producția care aduce plus valoare, astfel încât România să poată să scadă deficitul de balanță comercială, și atunci când vom reuși acest lucru, vom putea cu adevărat să avem o liniște din punctul acesta de vedere. Până atunci avem nevoie de o construcție politică responsabilă și care să aibă curajul să-și asume astfel de decizii. Și încă o întrebare, ați spus că pe candidatul la prezidențiale veți negocia după alegerile europarlamentare, dar vedem că, cel puțin indirect, se negociază deja. Am văzut inclusiv declarația domnului Rareș Bogdan, care spunea că Partidul Național Liberal trebuie să aibă un candidat la prezidențiale. Voiam să vă întreb, domnule Ciolacu, ați fi dispus să-l susțineți pe Nicolae Ciucă dacă ar fi să alegeți să mergeți cu un candidat comun, iar domnule Ciucă, dumneavoastră vă asumați să candidați indiferent cu sau fără PSD? Dacă vă cere partidul? Nu am făcut niciodată lucruri gratuite, nu am plecat niciodată pe astfel de mesaje și pe imbolduri care sunt absolut emoționale. De fiecare dată, personal, m-am angajat într-un proiect. Vedem un proiect, indiferent cu cine este, cine îl conduce, la cine se adresează, eu mă voi angaja. Altfel, fără un proiect solid care să genereze într-adevăr motivația personală în primul rând și după aceea să beneficieze de susținerea politică, nu voi face pasul către niciun fel de decizie în acest sens. Cred că este normal ce a declarat domnul Rareș Bogdan. Același lucru l-a declarat și domnul Mihai Tudose, ceea ce privește PSD-ul. Iertați-mă, asta înseamnă politică. Decizia am transmis atât eu, cât și domnul președinte Nicolae Ciucă, o vom lua împreună după votul românilor pe data de 10 iunie. Bună ziua, Vasile Marco, Antena 3 CNN. Ne-ați prezentat alianța politică, dar nu ne-ați prezentat de ce ați făcut această alianță, care este scopul ei în Parlamentul European, de ce v-ar vota românii, ce aduceți pentru români din Parlamentul European de la Bruxelles? O veste bună pentru România. În acest moment, cum spunea domnul Rareș Bogdan, Partidul Național Liberal face parte din o familie politică europeană, EPP. Noi facem parte, Partidul Social Democrat, din SND. Am o veste bună pentru români și tristă pentru familiile noastre europene. Și PSD-ul și PNL-ul vor vota împreună după interesele românilor în Parlamentul European din acest moment. Care este programul alianței în Parlamentul European? Sunt ferm convins că în perioada, n-am intrat în campanie electorală, sunt ferm convins că în perioada următoare o să se vină cu programul detaliat și iar vă dau o veste bună. Există acest program. Există și programul administrativ pentru București. Domnul Rareș, puteți să vorbiți? Dacă permiteți. Și lăsăm. Dacă îmi permiteți,
Vă dau exemple pentru că sunt aici colegii mei care au lucrat, au făcut lucruri extraordinare în Comisia de Agricultură, iar agricultorii români, cei 760.000 care primesc anual fonduri între 2,1 și 2,3 miliarde de euro, știu ce înseamnă acești bani europeni. Fără europarlamentarii români, fie că s-au numit Motreanu, fie că s-au numit Falcă sau Buda, fie că s-au numit Grapini, Negrescu sau Tudose, nu puteau GAEC 7 și GAEC 8 să fie scoase pur și simplu, adică rotația culturilor și pârloaga, terenul lăsat pârloagă pentru fiecare fermă din România. Fără noi nu puteau fi rezolvate problemele transportatorilor, fără conlucrarea excepțională dintre grupurile celor două partide mari din România, PNL și PSD, și fără convingerea familiilor politice, fie că e vorba de Irace, lidera SND, fie că e vorba de Manfred Weber, liderul EPP, era foarte greu de negociat Schengen-ul, era foarte greu să avem o rezoluție care să fie cea mai votată de la nivelul Parlamentului European. Dați voie, asta știm ce s-a întâmplat. Care este programul pentru viitor? Nu știu, ce vreți să obțineți de acolo? Mai mulți bani pentru miliarde, mai mulți bani pentru agricultură. 5 președinți, nu? 20. Vă spun exact. Vă interesează și pozițiile pe care le atacăm. Orice. Vom ataca o poziție de vicepreședinte a Parlamentului European, care va fi ocupată de un reprezentant al PNL sau un PSD cu un vot comun a celor 17, 20, 21 de europarlamentari din delegația României, care va conlucra pentru România. Vom ataca comisii extrem de importante, două președinții de comisii cheie, atât din zona economică și cât și din zona politică de extindere. Coordonatori, comisar european, este, după cum știți, o discuție pe care o va avea premierul României cu președintele României și președintele Senatului României. Sunt absolut convins că România va avea un comisar extrem de bun, fie că e vorba de extindere, fie că e vorba de transport, fie că e vorba de dezvoltare, fie că e vorba de ce nu, de agricultură, că avem al treilea număr de fermieri înscriși la Uniunea Europeană după Franța și Germania. De asemenea, trebuie să ne gândim extrem de serios că în momentul în care doamna Ursula von der Leyen a fost votată cu 14 voturi, atâtea voturi a obținut în plus doamna Ursula von der Leyen, dacă delegația EPP, 14 persoane, nu ar fi votat sau ar fi ieșit din sală, se intra la balotaj sau nu trecea. În momentul când dai 17-21 de europarlamentari la Bruxelles, în momentul când ți se mai alătură 2 sau chiar 3 din familii care participă în momentul ăsta diferit, dar fac parte din marile familii europene, vă pot spune că România își va putea impune punctul de vedere atât pe rezoluții cheie, cât și pe program pe care să-i privească direct pe români. Pentru că fără bani europeni nu se pute dezvolta nicio comunitate din România. Fără bani europeni, românii nu circulau, fie că sunt la Iași, fie că sunt la Craiova, fie că sunt la Constanța, Cluj, Oradea sau Târgoviște sau Slatina, fără autobuze electrice, fără dezvoltare în zona de școli și... Putem vorbi extrem de mult. Voi veni la dumneavoastră, la doamna Sabina Iosub sau la domnul Radu Turos sau Mihai Gâdea când mă invitați și vă promit că împreună cu Mihai Tudose o să vă prezint toate voturile date de delegațiile celor două partide și de asemenea ce pregătim pentru români. În primul rând, o egalizare, un target pentru subvenția în agricultură ar fi o mare realizare pentru că agricultorii români, fermierii români merită. Și nu în ultimul rând încă ceva, să vină românii înapoi, măcar jumătate din cei plecați să se întoarcă acasă. Vă mulțumesc. Da, și încă o scurtă întrebare, dacă știți câte buletine de vot vor, nu, pentru cei doi președinți, dacă știți câte buletine de vot vor primi alegătorii pe data de 9 iunie? Sunt președinte de Consiliu Județean, avem primari, avem Consiliu Județean, Consiliu Local și lista de europarlamentari. 5. Credeți că nu vor exista și încurcături, ca să nu spun altfel? Adică românii care știu să voteze pe 4 buletine nu vor ști să voteze pe 5? În acele județe mulțumesc mult. Mergeți împreună și nu prea. Mulțumesc mult. Mulțumim. Mulțumim. Da. Mulțumim. Mulțumim.